Salutare la toți care urmăriți acest videoclip. Astăzi vreau să vorbesc despre diferențele dintre oameni. Că sunt unii oameni care fac diferență între oameni. Ori în ce loc există această prostie. Și la noi în sat există asta, aici temelie foarte mare aici. Sunt unii oameni care se cred mai de neam, mai importanți ca alții. Și pe ceilalți îi privesc mai de sus. Ei se cred mai importanți, ceilalți se cred mai de jos. Ăla e mai jos ca mine, eu mai sus ca el. Așa ceva nu există. Fiecare om este egal în firea lor. Diferența este că sunt oameni buni și oameni răi. Dar nu există că eu m-am născut mai mare ca tine, mai important ca tine. Și tu ești mai slab, tu ești mai de jos. Nu există așa ceva. Fiecare om este egal. Asta e o prostie făcută de om, care și-a plantat-o acolo în minte și cu asta se duce înainte. Și nu poți pe om pe acela să explici că ce face nu este bine. Pentru că el nu vrea să înțeleagă asta. Și asta este o mare prostie. Pentru că noi toți venim din același loc. Nici măcar nu ești al tău tu. Nu te-ai creat tu pe tine. Tu n-ai nimic în tot ce ești tu ca să-ți poți spune că e al tău. Și să te lauzi cu el. Și să zici că eu sunt mai important ca celălalt. Niciodată. Tot ce ai tu îți este dăruit. Tot ce ești tu, ca om. Tot îți este dăruit, tu doar ai venit pe lume. Dar tu n-ai făcut nimic ca să vii pe lume. Și tu n-ai dreptul să te crezi mai mare ca celălalt, pentru că și celălalt tot așa este. Și fiecare suntem egal, fiecare venim din același loc și fiecare mergem în același loc. Și nu există nicio diferență între oameni. Cei care se cred mai mari ca alții sunt oameni fără minte. Ei sunt oameni care nu s-au trezit încă nu înțeleg cine este. Un om care a înțeles cine este cu adevărat el, de unde a venit și cine este, el nu poate să se creadă mai important ca altul. Sau de mai de neam ca altul, sau mai sus ca altul și pe celălalt să-l creadă jos, să-l nici nu vorbesc cu el. Dacă un om a înțeles cine este, niciodată nu o să se poată ține mai mare. Chiar dacă o să vrei să se ține, el nu se poate să ține mai mare. Pentru că acum a înțeles. Aici totul depinde de înțelepciune. Nu există diferență între prim-ministru și cioban. Pentru că dacă n-ar exista ciobanul, cel bogat n-ar avea de unde să cumpere brânză. Dacă cei săraci n-ar munci, n-ar mai exista nimic în țară. Și n-ar avea ce conduce bogați. Vedeți? Nu există diferență. Există doar fiecare și are locul lui. Cel care a avut mintea să fie prim-ministru și a dat Dumnezeu să fie așa, și are locul lui de condus, celălalt care are rolul lui și scopul lui de a munci, muncește. Dar nu este nici de cum mai jos ca celălalt. Nu. Ei amândoi sunt egali, amândoi se completează. Unul fără altul nu se poate. Dacă săracii nu muncesc, bogații n-au nimic. Meserie în toate. Unul știe să facă un fel, altul știe să facă altceva. Altul e cunoscut de milioane de oameni, celălalt nu-i cunoscut. Dar pe un artist mare, care e cunoscut pe toată planeta, cine îl face pe el mare? El însuși se face mare pe el? Cine îl face pe el cunoscut? Lumea. Lumea.
cei care ascultă muzica, cei care merg la concert, cei care cumpără discurile. Și vedeți? Ceilalți care sunt mulți, îl fac pe el mare. Și el este un om mare. Și diferența nu există. El nu este mai mare sau mai important ca ceilalți care îl fac pe el mare. Egalitatea. Fiecare om este egal. Fiecare contribuie cu ceva la ceva. Și nu există diferență. Fiecare suntem egali, fiecare avem locul nostru și niciun om nu are dreptul să se creadă mai important sau mai mare ca altul. Și cine face așa ceva, ăla e un om fără minte și care nu s-a trezit încă la viață, care nu știe încă ce înseamnă cine este el. Yeah, but you're